Fermecătoarele Wings. Wings Club. De ce mă bucur să te văd? Și eu, bun. Ce mi-ai făcut? Bine, ai un stil foarte frumos, Daphne. Mersi, Stella. Cu plăcere. Hei, Bloom, ce e? Când începem? Acum, trebuie să mă duc. Daphne. Ce? Nu uite așa. Piciorul meu. Scuze, Stella. Sunteți fericită, vă mă drag. Dar, Daphne, de ce nu poți să te mergi? Nu știu. De atâta timp n-am mai mers. Și ești pe cale să nu mai mergi niciodată. Cine? Fulger de furtună. Nu! Lasă! Haideți, Wings, să ne transformăm. Sunteți de acord? Da, sigur. Haide, Daphne, transformă-te și tu. Eu nu pot. Bine, atunci ne transformăm numai noi. Magic. Sirene. I feel the power of the ocean, connected with a deeper part of me. Siren of the water motion. Suddenly I'm soaring through the sea. It's a rush of wonder. I can fly, swimming deep down under. I feel the wave of transformation. I'm stronger as a diamond. Ne-am transformat și o să le distrugem. Mai greu. Atac solar. Vortești muzical. Tornada invincibilă. Țineți-vă bine, Wings. Morphix Plasma. Acum eu. Flacăra interioară. Poate pe mine a distrus, dar monstrul acesta nu o să-l distrugeți. O să moare pe Daphne. Flacăra puternică, nu? Daphne. Bloom. Ai încredere în tine. Daphne, transformare, nimfa sirene. Transformat și am să te distrug. Invoc elementul apă. Să-mi distrug. Daphne. Wow, Daphne. Ești sună Sirenix. E timpul, hai să sărbătorim și alături de Wings, haideți să fim unite, reușim. Wings Club, only do you go.